Compania de apă anunță întreruperea alimentării cu apă potabilă în municipiul Craiova, cartierul Brazda lui Novac. Astfel, mâine 6 iunie, între orele 10-14, în aria deservită de stația de hidrofor numărul 4 automată Brazda, se va întrerupe alimentarea cu apă potabilă a utilizatorilor. Motivul întreruperii alimentării cu apă potabilă este efectuarea de către SECE Termo Craiova SRL a unor lucrări de reabilitare a unui cămin de distribuție și de montare a unui apometru. Compania de apă Oltenia S.A., prin laboratoarele de analiză a apei potabile, va monitoriza permanent calitatea apei după repunerea în funcțiune a sistemului de distribuție.